Kadjar, primul SUV compact din istoria Renault, sau cum îl numesc cei de la Institutul Cititorilor de Comunicate de Presă, crossover. După cum v-am obișnuit, testăm varianta de top, intens, echipată cu un motor diesel de 1,5 litri DCI, capabil să producă 110 cai putere și un cuplu maxim de 260 de Nm. Mașina accelerează de la 0 la 100 de km pe oră în tot atâta timp încât îi ia pământului să facă o rotație completă în jurul soarelui. Însă acesta nu este punctul forte al acestui motor, ci consumul. Noi am reușit un 6% în oraș, cu o viteză medie de 32 de km pe oră, și foarte greu am trecut de 4,5 în afara lui. Prețul de pornire este de 18.200 de euro, iar în schimbul acestei sume primiți un Kadjar echipat cu un motor turbo pe benzină de 130 de cai putere și suficiente dotări standard. Mașina pe care o testăm noi astăzi costă 25.500 de euro și este supranumită, conform copilului, surorii, bunicului tău din partea mamei, ăla care aduce mașini second-hand din Germania, Full Options Boss. Are o listă de dotări uriașă, din care o să trecem în revistă pe cele mai interesante. Faruri full LED, tapiserie din piele plus material textil pe șezut, asistent la parcare, lane assist, care pe lângă faptul că te avertizează că ești pe cale să schimbi banda de mers fără să semnalizezi, te și anunță când ai o mașină în punctul mort. Excelentele jante pe 19, sistem de infotainment R-Link 2 cu ecran touchscreen de 7 inch, navigație, cameră pentru mașarier și mai mult senzor de parcare decât a avut Ștefan Bănică Junior neveste. Varianta testată de noi astăzi, adică nivelul de dotări intens plus acest motor plus cutie manuală, nu se poate comanda din România. Aceasta a fost făcută special de Renault pentru testul nostru de astăzi. Puteți totuși să comandați o mașină similară cu cea din test, însă veți primi în schimb o cutie automată cu dublu ambreiaj. Iar dacă e să mă întrebați pe mine, această cutie automată este exact ce îi trebuie acestui Kadjar și nu va face decât să sporească plăcerea de a-l conduce. Dacă sunteți însă nostalgici și vă e dor de vremea în care o ajutați pe bunica voastră să mestece mămăligă, atunci optați liniștit pentru cutia manuală, pentru că din punctul meu de vedere este cea mai rafinată cutie manuală de viteză pe care eu am avut ocazia să o testez vreodată. În ambele zile de test cu această mașină, fiecare schimbare de viteză s-a produs lin și fără a agăța absolut deloc.
Suspensia este excelentă, credeți-mă. Nu seamănă cu nimic din ce a produs Renault până acum la acest capitol. Este rafinată, în mare parte silențioasă și absorbe gropile excelent. Sigur, în momente în care zgomotul suspensiei pătrunde în habitaclu, este atunci când dați de niște gropi puțin mai mari, iar bănuiala mea este că acest lucru se întâmplă din pricina superbelor jante pe 19, care sunt echipate cu niște cauciucuri cu talon destul de mic, iar asta face ca întreaga sarcină de a absorbi gropile să pice pe amortizoare. Tocmai de aceea sugestia mea este să optați pentru niște jante cu diametru puțin mai mic, dacă știți că va urma să folosiți mașina mai mult pe drumuri accidentate. Am încercat și niște drumuri neasfaltate cu acest Kadjar și, sincer să vă spun, nu se prea simte în elementul ei mașina acolo. Iar din cauza unghiurilor de atac care nu sunt foarte bune, nici echiparea mașinii cu o tracțiune integrală nu cred că va ajuta foarte mult. Dacă veți încerca să urcați niște drumuri cu inclinație puțin mai mare, riscați să vă zgâriați prețioasele plastice vopsite din față, iar poziționarea tobei de eșapament destul de jos nu este de mare ajutor pe astfel de drumuri. Eu unul aș fi foarte precaut în cazul în care aș avea de urcat o bordură mai înaltă cu spatele. Printre puținele neajunsuri ale acestei mașini, în afara zgomotului suspensiei, ar mai fi plasticul de pe consola centrală, care este de o calitate destul de slabă. Iar având în vedere dimensiunile mele de gabarit depășit, nu pot nici cum să nu mă ating de el și să-l fac să scârție. Ia ascultați un pic. Nu vă zic câte puține sute de kilometri are mașina asta, pentru că atunci mă enervez și mai rău pe plasticile. Una peste alta, noul Kadjar este o mașină peste așteptări din punctul meu de vedere, arată foarte bine. Poți așeza 4 elefanți ca Paul în interior fără nicio problemă, iar portbagajul este decent, mai mare ca la Skoda Yeti, însă Kia Sportage și Hyundai iX35 oferă mai mult spațiu pentru bagaje. Saltul la calitate la interior este evident, iar prețul îl face să fie un concurent de temut pe piața SUV-urilor subnutrite.